vă ajută oricum și dacă semnați pentru persoană fizică, studioul este obligat, conform legii, este o lege dată din 2018, să vă plătească el taxele lunar. Deci puteți verifica oricând pe ghișeul.ro, puteți verifica voi la ANAF, puteți cere dovadă de la noi de la contabilitate, așa că întotdeauna să verificați dacă vă sunt plătite taxele. Mare atenție când semnați... Da, cureaua Gucci again, da. Mare atenție când semnați contracte de colaborare, ele să fie înregistrate, pentru că sunt firme care nu vi le înregistrează. Vă pun să semnați contractul ca să pară legal, dar nu vi le înregistrează. Și atunci voi nu o să aveți niciodată contribuții la stat, nu o să aveți asigurare de sănătate, nu o să aveți pensia asigurată, nu o să vă puteți să faceți împrumuturi la bancă și așa mai departe. Prin contractul ăsta pe care îl semnați la noi, încă o dată, este un contract de colaborare cu cedarea drepturilor de autor. Puteți, este legal, este recunoscut de către stat, este recunoscut de către ANAF. ANAF-ul susține industria asta atât timp cât sunt plătite taxele și puteți să vă faceți împrumuturi la bancă. Foarte important, dacă aveți nevoie să vă faceți împrumut, băncile recunosc acest tip de contract. Tu cum adică dau share live la lume și la mine nu? Și la tine nu? N-am dat niciodată share la live. Am girl next door vibes. Mulțumesc mult de tot. Tu cât câștigi de pe urma lor? Eu nu câștig de pe urma fetelor. Deci eu lucrez, am un salariu fix. Este mult mai ok așa. Dacă foarte mulți mă întreabă cât comisiuni iau sau ce bonus iau pentru fiecare fată care vine în TikTok. Nimic. Deci eu am salariu fix. Am un salariu de bază și e perfect. Poți să ieși din industrie, dar nu-ți închid conturile. Conturile, atât timp cât modelul cere asta, trebuie să închise. Deci, și în cazul în care studioul nu vă închide conturile, puteți da voi mesaj către site-uri să facă chestia asta. Deci, întotdeauna să luați măsuri pentru chestia asta. Dacă vreți să vi se închidă conturile și vedeți că studioul respectiv nu a închis conturile, dați mesaj către site și site-ul este obligat, atât timp cât voi vă dovediți identitatea, să închidă conturile respective. Nu folosesc ruj. Așa am eu buzele. Și fata de la make-up tot timpul îmi zice că nici nu poate să-mi pună rujurile ei preferate pe buze, că la mine se văd ciudat. Venom pentru că nu au absolut nicio treabă una cu cealaltă. Tu ce crezi? Prostituția este ilegală la noi în țară. Trebuie să-ți arăți fața, da, este recomandat să-ți arăți fața pentru că întotdeauna membrii o să caute o experiență personalizată, o experiență autentică cu modelul respectiv, vrea să-i vadă mimica feței, vrea să-i vadă zâmbetul, vrea să-i vadă expresia, ochii și așa mai departe. Și atunci trebuie să-ți arăți fața. Dacă chiar îți este teamă că vei fi recunoscută, poți să schimbi locul pe cameră, poți să spui perucă, ai make-up asigurat înainte de fiecare tură, poți să-ți faci tatuaje, să-ți le acoperi, să-ți pui lentile colorate și așa mai departe. Deci sunt foarte multe chestii pe care poți să le faci. Este o problemă dacă nu știe engleză modelul. Indicat este ca modelul să cunoască limba engleză măcar la un nivel conversațional. În perioadele în care studioul are mai multe locuri disponibile, dacă vine un model care nu știe engleză și avem un vibe foarte bun cu el, sunt șanse foarte mari să luăm oricum modelul respectiv. Dar cum este o perioadă mai aglomerată, spre exemplu, cum este aceasta, dacă, nu știu, mai avem un singur loc în studio și vin două fete, una știe engleză și cealaltă nu, dar ambele sunt foarte ok, prioritate va avea fata care știe engleză și cel mai probabil în momentul în care se eliberează alte locuri vom contacta și pe cealaltă. Da, păi mi-apare că mai dă altă lume Arthur share. Eu nu dau. Nu-mi doresc tatuaje. Singurul tatuaj pe care mi l-aș face ar fi cu ceva legat de cățelul meu, dar chiar și așa, adică oricum nu trebuie să mi-l tatuez pe piele, că o să l-am forever în inimă, deci e ok. Păi logică, trebuie să-ți arăți fața, conexiunea cu membrurile este cea mai importantă. Exact. Te pup, Alin. E ilegală sau tot se practică? Ziceai de prostituție că e ilegală și tot se practică. Asta într-adevăr, dar este periculos, îți riști sănătatea, îți riști viața, nu știi de ce fel de nebun dai. E vorba despre contact fizic, deci nici igienic nu este mai ales la noi în țară unde, mă rog, știți cum se face și treaba cu fetele pe centură, nu mi se pare îngrozitor. Și dacă te prinde poliția, riști dosar penal, riști închisoare, riști amenzi colosale și atunci nu are sens. Servus, tu ai apărut vreodată pe cameră? Doar pe TikTok. Ce salariu, ce Ionela? Ce salariu are un model? Pe Benji. Îl scot afară. Cățelul meu este Yorkshire Terrier.
Și îl iubesc de nu mai pot, este toată inima mea. Da, păi asta zic, adică chiar nu mi se pare safe deloc. Și plus că spre exemplu, sunt țări în care este legală prostituția, dar ești obligat să o faci cu prezervativ. Adică dacă nu faci cu prezervativ, poți să-ți iei amendă, poți tot așa, adică suporți niște consecințe. La noi îți dai seama, dacă vii, cred că fetele lasă de disperate să facă bani, că dacă vine vreunul și le zice că, băi, mie nu-mi place cu prezervativ, eu nu așa cu prezervativ, ele pentru bani săraci le fac fără și atunci chiar cred că au toate bolile, adică mi se pare nasol. Aia, ce lasă, ce drăguț, iubirea. Benji face 6 ani în martie. Acceptați și bărbați, lucrăm doar cu femei, dar există și studiuri pentru bărbați. Vorbește de parcă astea două sunt singurele soluții în viață. Nu e adevărat. Nu am spus niciodată să vă dați demisia de la locurile voastre de muncă să veniți să faceți chat. Nu v-am zis să vă lăsați de facultate ca să faceți chat. Nu. Pur și simplu să vină la chat fetele care sunt interesate, care prezintă măcar o curiozitate pe față de industria asta. Avem nevoie de absolut toate meseriile. N-am spus că este singura metodă să faci bani, doar că într-adevăr la noi în țară este destul de greu să faci suficienți bani încât să duci o viață liniștită, o viață fără stres și atunci de-aia și suntem numărul 1 în lume la videochat. Nu mai știu acum dacă suntem numărul 1 sau 2 pentru că este și Columbia acolo în top cu noi, pentru că economia este care e, salariile sunt care sunt și totul este foarte scump. Fetele care fac chat își cumpără apartamente cu banii jos, mașini cu banii jos, nu rămân datoare la bănci pe viață, deci cu siguranță e un stres în minus chestia asta. Live stream-ul este pe mai multe site-uri. Unele fete lucrează pe un singur site, au exclusivitate pe un site, alte fete lucrează pe 2-3 site-uri. Pe bune, nu cred chestia asta, Ganea, chiar nu cred. Că am avut la un moment dat o cercetare de făcut la facultate și văzusem un top cu chestia asta cu traficul de persoane și nu cred că România era în top, dar erau foarte multe țări, cum ar fi India, țările astea care sunt foarte puțin dezvoltate. Până faceți angajări ca manager trainer, suntem în căutare și de trainer, da, suntem în căutare de trainer. Pentru fetele care sunt interesate de postul de trainer, se scrie la numărul de telefon din descrierea contului și vă dă colega mea toate detaliile. Iubita, dă și mie bloc ca să nu te mai văd pe For You, please. Da, poți să-mi dai tu mie. De ce să fac eu efort? E topul în Europa, asta s-ar putea, da, în Europa, da, de-aia zic, în lume știam sigur că nu e, știam că sigur că sunt alte țări care, da, asta chiar e trist, nu știam, din fericire chiar nu am auzit niciodată de cazuri, gen, cunosc pe cineva sau ceva să fie implicat vreodată în trafic de persoane, slavă cerului, nici nu vreau să aud de chestii de genul, deci mi se pare îngrijorător, adică